Bună YouTube, eu sunt Sibiu, și astăzi vreau să vă arăt cum este. Hai să începem. Speed Mine. Vreau să fac extrem de pe uitați. Așa. Eu ce are? E cam încet. Realizația se face șmecheră. Poate să spargă ledă-ul. Ok. God modul nu funcționează. Easy zoom, zoom mare. Fly, poți să zbori. În survive. Zic cam tare. M-am băguit. Ok. Only there să ne mereu dimineața. Fast regeneration, ok. Să țin. Au. Am zis? N-am murit. Mă aruncă de aici, nu mor. Au. Ok, asta a funcționat. Nu știu. Ai, urmează. Insta-kill. Eu, așa, un mob. Îmi duc la el. Frate. Și insta-kill poate să aibă și un bug. Și stai să vi-l arăt. Ai vrea să mă mereu. Ia uitați. E moartă la infinit. Da, să se mai mișcă. Da, ok. Se dă up. Aici pot să-mi dea crash. Mă capea. Unde să te urci pe animale și pe tot ce lovești. Deci nu înțeleg ce face knockback. Asta aruncă totul. Parcă le aruncă tare. Da. N-am să rap. Filmez Mobzen. Să de la pof. Tem spammer. Asta nu-mi place deloc. Spam. E ciudată. Următorul este... Să mă opresc toate. Nu cred că merge să audă, știu. Mobzen, nu știu. Jetpack. Yuhu, I can leave the flight, the sky. Și aici iau no fall ca să nu mor. Că așa ar fi murit. I can leave the flight, the sky. Ok. Mă dor. Click nuker. Pot să sparg orice. Au! Ați apăs jetpack. Click build TNT. De așa click. A, da, asta e un bug. O, da, acest mod merge. Ce plan... Scuze. Cred că se ia copyright, că sunt prost. Speed hack, asta îmi place rău. Te miști repede. Dar și ce asta? Item drop. Nu știu ce face chestia aia. 54 item drop. Deci chiar nu știu. Inverte screen. Vreți să vă ce face inverte screen. Auto armor.
Ce habar n-am. Brightness, da. Nu mă enervează chestia asta. E enervantă asta. Mai scap de coordonatele astea. Să puțin. Se-mi bagă? Nu. Nu. Ok. Invisible ăsta e oribil. Criticals. House spawn. Tap. Bloc. Mi se întâmplă bug-ul. Baguinule. Ok, trebuie să închid aici. Baguinule. Ce Trebuie să fac, baguinule? Ce fac? revenim. Gata, am revenit. Vrei cu lapte? Taci. Am revenit. Ne-am deblocat ăsta. Unde am rămas? La House Spawn. House Spawn de azi te văd, te autowall. Te miști. Tiger Kill, nu știu. Faceți nici ca să nu știu. Ia stai. Aha, deci ca și Poison. Game Speed ori 3, deci jocul se mișcă de 3 ori mai repede. Tot jocul, deci și animale se mișcă așa. Eu cream că un mic sniper ball. Da. Minute play Satan. Ok, explosive farm builded. Explosive around me in the kick. Așa, ignite mode. They. Vedem și... Pa, pa!